Astăzi vom înțelege mai bine cum iau oamenii decizii atunci când interacționează unii cu alții. Este vorba despre teoria jocurilor. Nu vă speriați de nume. Chiar dacă sună complicat, vom vedea că de fapt se bazează pe idei simple pe care le întâlnim zi de zi. Rămâi până la finalul videoclipului pentru că vorbesc despre echilibrul Nash, care din punctul meu de vedere este un concept fundamental. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, lăsați-mi un comentariu despre ce subiect doriți să fac un episod. Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Putem spune că viața este un lung șir de jocuri, nu jocuri de masă sau video, ci situații în care deciziile noastre depind și de deciziile altora, iar deciziile altora depind și de deciziile noastre. Teoria jocurilor este pur și simplu un mod de a studia aceste interacțiuni strategice. Ne ajută să înțelegem de ce oamenii sau companiile aleg să facă anumite lucruri, anticipând ce vor face ceilalți. Gândiți-vă la o partidă de șah. Mutările pe care le faceți depind de mutările adversarului și invers, sau la negocierea prețului la piață. Prețul pe care îl cere vânzătorul și prețul pe care este dispus să-l plătească cumpărătorul influențează decizia finală a amândurora. Asta e, în esență, teoria jocurilor. În economie, teoria jocurilor este incredibil de utilă. Ne permite să analizăm o mulțime de situații, de la cum concurează companiile pe piață până la cum decid țările să colaboreze sau să intre într-un conflict. Să luăm un exemplu concret. O piață unde sunt doar câțiva jucători mari se cheamă oligopol. Ar fi, să zicem, piața de telefonie mobilă, unde avem doar 3-4 operatori importanți. Deciziile unui operator, de exemplu să scadă prețurile, vor influența direct deciziile celorlalți. Ceilalți operatori se vor gândi, dacă el a scăzut prețurile, ar trebui și noi să facem la fel, ca să nu pierdem clienți. Sau ar trebui să găsim altă strategie. Teoria jocurilor ne ajută să modelăm și să înțelegem aceste decizii. Există câteva idei de bază în teoria jocurilor pe care este bine să le știm. Jucătorii sunt persoanele sau entitățile care iau decizii în joc. Pot fi indivizi, companii, guverne și așa mai departe. Strategiile sunt acțiuni pe care le pot alege jucătorii. De exemplu, o companie poate alege să scadă prețul, să-și mărească publicitatea sau să lanseze un produs nou. Recompensele sau rezultatele sunt ceea ce câștigă sau pierd jucătorii în funcție de combinația de strategii alese de toți participanții. De exemplu, profitul unei companii. Echilibrul Nash este un concept fundamental numit după celebrul matematician John Forbes Nash Jr. Este vorba de matematicianul despre viața căruia a fost făcut filmul excepțional A Beautiful Mind. Gândiți-vă așa. Echilibrul Nash este o situație în care niciun jucător nu are de câștigat dacă își schimbă strategia de unul singur, presupunând că ceilalți jucători nu își vor schimba strategia. Practic, toți sunt mulțumiți cu decizia lor, având în vedere ce fac ceilalți. Să luăm exemplul clasic, dilema prizonierului. Doi suspecți sunt arestați și interogați separat. Nu pot comunica între ei. Li se oferă următoarele opțiuni. Dacă unul mărturisește și celălalt tace, cel care mărturisește este eliberat, iar celălalt primește o pedeapsă mare. Dacă amândoi mărturisesc, primesc amândoi o pedeapsă medie. Dacă amândoi tac, primesc amândoi o pedeapsă mică. Intuitiv, soluția optimă pentru amândoi ar fi să tacă. Însă dacă fiecare se gândește doar la propriul interes și anticipează ce va face celălalt, ajung amândoi să mărturisească, pentru că asta este strategia cea mai sigură pentru fiecare individual. Acesta este un exemplu de echilibru Nash în care, deși nu este cel mai bun rezultat pentru grup, este cel mai bun pentru fiecare individual, având în vedere lipsa de încredere și comunicare. Hai să luăm un alt exemplu mult mai simplu din viața de zi cu zi, ca să înțelegem mai bine echilibrul Nash.
Imaginați-vă următorul scenariu unde este vorba despre alegerea locului de masă pentru prânz. Eu și un coleg de muncă trebuie să decidem unde mâncăm. Există două opțiuni: cantina de la birou, unde mâncarea este decentă, dar nu extraordinară, este convenabil, aproape și ieftin. Cealaltă variantă este un restaurant nou, unde mâncarea este foarte bună, dar este un pic mai departe și mai scump. Eu și colegul preferăm să mâncăm la restaurantul nou pentru că mâncarea este mai bună, dar niciunul dintre noi nu vrea să meargă singur la restaurantul nou, iar celălalt să mănânce singur la cantină. Altfel zis, dacă unul este la restaurantul nou și celălalt la cantină, niciunul nu e fericit. Acum să ne gândim la deciziile posibile. Dacă mergem amândoi la cantină, amândoi suntem relativ mulțumiți. Mâncăm împreună, e ieftin și rapid, chiar dacă mâncarea nu este fenomenală. Dacă mergem amândoi la restaurant, suntem foarte mulțumiți amândoi. Mâncăm împreună, mâncarea este excelentă. Este puțin mai departe și mai scump, dar merită pentru companie și calitatea mâncării. Dacă eu merg la cantină și colegul merge la restaurant, niciunul nu este mulțumit. Mâncăm singuri. Dacă eu merg la restaurant și colegul merge la cantină, niciunul nu este mulțumit. Mâncăm singuri. Echilibrul Nash este o situație în care odată ce a fost atinsă, niciunul dintre noi nu are un motiv să schimbe decizia individual, presupunând că celălalt își menține decizia. În acest exemplu avem două situații de echilibru Nash. Amândoi mergem la cantină. Dacă eu am decis să merg la cantină, iar colegul merge tot la cantină, mi-a schimbat decizia să merg singur la restaurant? Nu, pentru că aș mânca singur și aș fi mai puțin mulțumit. La fel și colegul. Deci, odată ajunși aici, niciunul nu are interes să schimbe decizia. Echilibrul Nash 2, amândoi mergem la restaurant. Dacă amândoi am decis să mergem la restaurant, iar colegul merge la restaurant, mi-a schimbat eu decizia să merg singur la cantină? Categoric nu, pentru că am mâncat singur și am pierde mâncarea bună. La fel și colegul. Deci odată ajunși aici, niciunul nu are interes să își schimbe decizia. Acest exemplu ne învață că un joc poate avea mai multe echilibre Nash. Ambele situații, amândoi la cantină sau amândoi la restaurant, sunt stabile, în sensul că, odată ce s-a ajuns la una dintre ele, nimeni nu are de ce să își schimbe decizia. Provocarea în viața reală este adesea cum ajungem la cel mai bun echilibru Nash, în cazul nostru amândoi la restaurant, atunci când există mai multe opțiuni. Aici intervine comunicarea, încrederea sau alte strategii care pot influența rezultatul. Teoria jocurilor este folosită în economie pentru a înțelege o multitudine de cazuri, cum ar trebui să licitați pentru a câștiga un obiect la cel mai bun preț, cum să obțineți cele mai bune condiții într-o negociere comercială sau salarială, cum iau țările decizii privind tarifele și embargourile, cum guvernele ar trebui să conceapă legile pentru a obține rezultatele dorite, anticipând reacțiile cetățenilor și ale companiilor, cum decid companiile să investească într-o anumită piață, luând în considerare concurența. Înțelegerea principiilor teoriei jocurilor ne poate ajuta enorm în viața de zi cu zi. Ne învață să gândim strategic. Ne ajută să ne punem în pielea celuilalt, să anticipăm posibilele reacții la deciziile noastre și să facem alegeri mai informate. Fie că e vorba de negocierea unui contract, de planificarea carierei sau pur și simplu de o discuție în familie, principiile sunt aceleași: înțelegerea interacțiunilor și anticiparea consecințelor. În concluzie, teoria jocurilor nu este doar o parte a economiei, este un instrument puternic de gândire care ne permite să navigăm mai bine prin complexitatea deciziilor și interacțiunilor umane. Sper că această prezentare v-a deschis apetitul pentru a explora mai mult acest domeniu fascinant. Prezentarea făcută este doar un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Acest conținut educativ nu este sponsorizat. Dacă doriți să mă sprijiniți, alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja.
Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre efectul de încadrare numit în engleză Framing Effect. Este parte dintr-un playlist despre capcanele psihologice în investiții și trading.